Doamne ajută! Sunt Nicurici din Tellerman și astăzi doresc să vă arăt cum cos eu acest mărțișor. Un mărțișor care se numește Femeia cu prunc în pântec și pe care eu îl ofer doamnelor care au un puieț în pântec sau care doresc să aibă un puieț în pântec. Șnurul ce noi numim șnur de mărțișor este mărțișorul, așa se cheamă, restul sunt adaosuri. Eu am pus la ciucuraș, la cel alb, tricolorul pentru ca mărțișorul să nu se piardă prin lume. Materialele folosite sunt ațele de la Tălmagiu Sibiu, acesta este Scul Aida. Avem fir metalic aurit cu 24 de carate. Cred că toate sunt așa, nu-i nimic special, are doar suflat. Paietuțe tot așa, suflate cu aur de 24 de carate. Au o valoare simbolică pentru mine la aceste mărțișoare. De aur, smirnă și tămâie, ca atunci când mergi la Domnul. O ramă făcută din lână împâslită, suport de acest carton ca să stea mai tare și textul. Acest lipici sau F6000 și acela e bun, e profi. Important este că lipește bine și nu se îngălbenește pânza în timp. Eu folosesc ca pânză aceasta, e destul de rară, culoare natur, nu știu cum se numește. Am întrebat de unde am luat-o, din magazinul Bucur Obor din București, de la un stand. Au spus că n-are un nume. Ok, n-are un nume. Și acum vă arăt cum cos eu. Va lua ceva timp până îl voi termina. Să văd cum reușesc să pun filmulețul pe YouTube sau pe Facebook. Și haideți să pornesc. Eu folosesc acum mărțișorul de model pentru că l-am, dar eu am modelele desenate pe un caiet de matematică. Ața. E un model mic, dar cere destul de multă ață, zice eu. Deci, acul pe care îl folosesc este un ac cu vârf bond, ca să nu bag din greșeală în firele țesăturii sau prin ață și să deranjeze modelul și frumusețea cusăturii. Ce fac eu? Pun așa. Am destul mă scuzați, experiență cu mărimea aceasta de mărțișoare și știu că așa merge. Poți să tai pânza sau să nu tai. Eu de obicei nu tai pentru că e mai greu când ai de ținut o bucățică așa de mică în mână. La un dat ai cramp, eu am crampe la mână, la palmă. Dar firește, fiecare își găsește stilul propriu. Ok, pun așa și cu aproximație cam pe aici pot să încep să cos. Aici am cosul la două fire. Și ruta pe care o folosesc este cea cu care eu m-am obișnuit, dar firește, se poate lua și o alta.
Pe fundal îl auziți pe arhidiaconul Vlad Roșu, care cântă extraordinar. Acatistul de pocăință pentru iertarea păcatelor slujește la Biserica Sfântul Spiridon Nou din București. Și acum eu am să cos și am să încerc să vorbesc mai puțin, ca să am sport. Eu cos așa față-spate, spate-față și nu trag cum se trage normal acul cu ața prin pânză, pentru că altfel se devin dezordonate firele, iar la mărimea aceasta se vede aproape orice imediat, ceea ce nu vreau. O să bag aici pe dedesubt, pentru că așa îmi place mie, să se vadă piciorușele așa ca un V ieșite de sub fustiță. Aici nu e așa, le-am cusut în aceeași direcție, le vedeți? Aici. Poate cum vrei, cum îți place. Eu trebuie să le iau să mă uit, pentru că mai am și niște ochelari cu lupă la ochi. Totuși nu văd foarte bine decât la o anumită distanță când focusează ei.
Ok. Și acum avem butuci, adică seamănă cruciulițe, dar nu sunt cruciulițe. Să vă arăt cum se fac, pentru cine nu știe. Iei o diagonală, deci avem 1, 2, 3, 4. Sunt aici în model. Întâi trag diagonala, după care mă întorc și închid, ca să zic așa, cruciulițele, cu toate că nu sunt cruciulițe, un fel de cruciulițe. Aici avem o ceva așa, ca un picioruș. De ce e așa, nu știu. Din secolul XIX modelele, am văzut că aveau așa multe dintre ele, și în Oltenia și în Basarabia. Și nu știu care e motivul. Ce am mai citit e că femeile spuneau că doar Dumnezeu face lucrurile perfect. Cusăturile, deci, nici ele nu trebuie să fie perfecte, cele făcute de oameni. Și atunci făceau ceva altfel. O fi, nu fi, nu știu. Unele minți magice cred în lucrul acesta, altele mai puțin. E așa cum e, niciunul nu e mai deștept decât altul. Adesea am văzut că oamenii cred în dreptatea proprie. Cum era micul Dumnezeu din noi. Dumnezeu în ghilimele. Care crede că deține adevărul absolut. Și începe și se ceartă cu celălalt. De fapt, asta nu e ideea. Nu poftim. Și pe dos. Sunt oareși mulțumită de cât de ordonat a ieșit. Și îl bag și pe acesta pe dedesubt. Poate că e ok și atunci când lipesc, doar să o strâmb un pic ața. Și acum am să pun și paieta. Mai am aici un firicel de fir metalic pe care am să-l folosesc. Nu se aruncă prea multe. Na. Ținem. Vedem cum reușesc. Aici. Oh.
pentru că acul este prea gros pentru paietuță. Scot acul, bag paietuța. Din nou. Încă o dată. De ce nu arunc firul acesta de ață? Pentru că e păcat. E muncă aici. Da. Așa. Uite, asta este muncă de Sisif. Da, unor mă întreb și eu, de ce? De ce fac asta? Ca să nu arunc un firicel de ață. Ok. Ok. Yes. Și capul acesta de ață, de fir, îl arunc. Ok. Ok. Urmează, ce fac eu acum, să lipesc pe carton și deja l-am tăiat rotund și să tai și aceasta rotundă. Am să vă arăt și cum tai. Am așa o mașinuță. Se numește Big Shot Sizzix. Am aceste matrițe cu
care tai circulețe, cu care tai ce am nevoie și cât de mare doresc. Asta e prea mare. Am luat unul greșit. Acesta este. Deci acesta și acesta. Pentru aceasta am folosit două matrițe. Una mai mare, una mai mică și am tăiat așa. Cel mare. Pentru cine e interesat, acestea se numesc Nellis Multi-Frame. Le-am comandat de pe internet. Și cum fac? Pun aici peste și trec prin această mașinuță. Din cauza de spațiu am să fac lucrul acesta separat. Dau așa la manivelă. Le pun ca într-un fel de sandwich, așa. Așa. Le trec prin mașină, e ca o mașină de tocat, așa, să zic, dai la manivelă. Eu mai pun deasupra așa un plastic ca să nu se murdărească hârtia de la aceste matrițe care le-am tot folosit, de fapt nu matrițe, nu știu, niște plăci, ca să zic așa. Acum dau la manivelă. Ups! Iese așa și este deja tăiat. Și fac imediat ordine pentru că altfel am șanse să le pierd. Prin câte lucruri am. Ok. Acum să vă arăt cum le lipesc. Aceasta la urmă. La urma urmelor, să zic așa. Le curăț. Și eu pun partea mai o parte mai frumoasă, ca la feliile de tort. Și lipesc așa. Întotdeauna cu acest lipici, primele picături care ies puțin verzui de la probabil reacția de oxidare pe care lipiciul are cu metalul. Și le duc întotdeauna, pun puțin alături pe o altă hârtie. Ok. Eu așa fac. Cu degetul. Șterg degetul. Și fac astfel încât
să fie așa, cât se poate centrată. Așa, un pic. Avem mare grijă să nu dai cu mâna plină cu lipici pe cusătură. Bine, se ia ușor cu un ac după aceea. De preferat nu. Ok, și acum asta, ca să se usuce bine și să se întărească, mai fac și așa un control. Să văd dacă e bine, mă rog, relativ așa poziționată. Și ca să se usuce e nevoie de să se usuce bine de vreo zi. După care, când ea s-a uscat, o pun pe calorifer acum, o tai frumos, o lipesc pe aceasta, îi pui șnurul și rama. Dar astăzi vreau să fac tot mărțișorul într-un video ca să vedeți cât timp ia acest lucru. Ok, am cusut, am lipit șnurul. Cum fac eu șnurul de mărțișor? Eu am aici, mai am niște șnururi și în timp mi-am dat seama, am dorit să fac șnururile de o anumită lungime ca să arate frumos cu mărțișorul. Așa consider eu. Și atunci ce fac? Nu se vede bine, dar vă spun eu, îl întind și iau măsura de la un ciucurel de aici până se termină celălalt ciucurel. Pentru că în momentul în care răsucesc, firul de mărțișor devine mai mic. Adică așa, cât acesta. Și ce fac? Mie așa îmi place. L-am pus în două fire. Acesta este cel roșu. Și încă un firicel alb. Tot așa. Două firicele. Eu mai fac mărțișoare și cu alte culori, în funcție de zone. Avem mărțișoare la care se adaugă un firicel verde sau un firicel negru. Cum ar fi acesta, spre exemplu. Și atunci depinde cât de gros este firul de altă culoare, văd astfel încât când le combin să văd cât de gros iese. Dar astăzi doar roșu cu alb. Ce-i fac eu? Îi fac un nod. Las cam așa. Și fac următorul lucru. Îl răsucesc. Un fir îl pun în gură și celălalt îl răsucesc într-o parte, în dreapta sau în stânga. Eu răsucesc de firele acestea, de vreo 75 de ori. Le număr. Ca să se răsucească bine. Cu cât ața e mai subțire, cu atât trebuie să răsucești de mai multe ori. Cu cât e mai groasă, cu atât de mai puține ori. Deci, și încep și fac așa. 1, 2, până la 75.
la 50. Ok. Ce fac acum? Prind de aici și de aici, cele două, și le las să se răsucească. Cam așa se răsucesc ele. Și dacă văd că nu s-au răsucit chiar bine așa cum îmi doresc înseamnă să se vadă că sunt răsucite bine, nu șirate. Eu pot să fac așa un pic și firele rămân așa răsucite. Știu ele foarte bine cât să se răsucească. Da, vedeți, e frumos răsucit, nu sunt înșirate. Și acum fac aici din nou un noduleț și acesta se numește mărțișor, ce noi numim șnur de mărțișor. Se pare că, de fapt, el este mărțișorul, se pare. De ce zic se pare? Pentru că el e important să fie pus la mână sau la gât, acum mai nou, adică prin perioada interbelică, parcă așa, în buchețele la piept, dar de fapt rostul lui este de a ne proteja și unde ne protejează, așa se zice, la articulații, cum sunt și cămășile noastre, care sunt la încheieturi frumos făcute, da? Cu cheițe, ca să alunge răul. Și credința asta legată de articulații, pe unde intră răul, este de fapt, știu cu siguranță, și în Maroc. Da, departe de noi. Cultural vorbind. Ok, acum ciucurei. Roșu și alb. Eu le pun tricolor acum celor albe, ciucurașilor albi, dar am mai pus și la cel roșu. Și cum fac? Un pic crăcănesc degetele și dau ața de 12 ori. Un mur magic. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se pot face și mai mari, mai denși și mai puțin, cum vă place. Și cel roșu, tot așa. 1, ok. Și acum, pentru cel alb, am nevoie de un firicel roșu, pun tricolorul, un firicel albastru, și un firicel de aur. Pot să pun și din bubac, pur și simplu. Și acum, dacă vă poate ajuta cineva, e mai ușor. Dacă nu, asta e. Faceți singuri. Ciucurașul. În două, pui undeva deasupra firele tricolore, iei firul, îl pui undeva așa la mijloc și faci două noduri. M-am ajutat cu de dinți, să fac nodul.
Am grijă ca el să fie undeva de desubt. Și încă o dată. Ce fac eu mai departe? În grijă cele două fiticele de la șnur să fie frumos așezate în jos. Cum vin și așez și restul ciucurașului. Nu. Iau firișel alb și aici iarăși, dacă nu mă ajută careva să-mi țină ciucurașul, iarăși singurică. Tot așa. Aici e o chestie de exercițiu, nu neapărat de îndemânare. Doar să ne trăiască dinții. Fac așa. Strângem. Eu fac așa. 1, 2. După care iau un ac. Bag aici. Ca cele două mustăcioare, două capete care au rămas, să fie băgate de desubt. De ce? În timp am văzut că ele se mai desfac. Sau oricum la capete, dacă îl pui în piept, se franjuresc așa un pic. Și până la urmă mă costă doar niște secunde să le bag. No, hai. Trag. Trag bine, ca să fie frumos. Cum îl aranjez? Eu desfac miezul și caut terminațiile de la șnur și întâmplător le văd că se aleg ele. Deci, și întâmplător văd și aceste firișoare cu care am dat de jur împrejur și le tai. Pentru că am văzut eu în timp că restul se așează mult mai frumos. Altfel, acest miez, ca să zic așa, rămâne țapăn și nu e așa flexibil cu restul ciucurașului. După care tai frumos așa, așa, le așez frumos, de obicei cu acul, și lucrul ăsta cu acul eu îl fac deocamdată acum așa, ca să-i dau o formă, dar la sfârșit, când aranjez de tot mărțișorul cu totul, atunci îl mai aranjez ciucurașii. Odată așa tai și odată ca la coafor, din mai multe părți, ca să fie drept. Același lucru îl fac și cu partea roșie, dar că e ceva mai ușor pentru că nu avem și ațele tricolore. Pun oareși cum așa la mijloc, oricum îl pot aranja după ce fac aceste noduri. Ok. Să fac așa. Ups, am greșit. Am tras prea tare.
Ok. Acum putem să îl mai punem așa spre centru. Dăm în jos ațele. Luăm ața roșie. Dăm de jur împrejur. Așa fac eu. Unu. Doi. Acum. O, nu asta. Cam gros. Trag bine să se așeze. Caut miezul. Acum deja văd cele două capete. Cred că n-am bine. Ca să vedem ce facem. Și dai și acum și miezul. Licațele de la șnur. Frumos le aranjăm. Temporal, că le mai aranjăm și la sfârșit, când asamblez mărțișorul cu totul. Deci punem așa, ca să fie la fel de lungi. Okay. Și acum îl fac și invers, îl aplatizez. Vedeți că au rămas niște mustăți aici și le dai și pe ele, ca la coafor. Ok. Și avem deci și șnurul. Să iau, să vedem cât s-a uscat. S-a uscat un pic. Ideea este să-l las până a doua zi, dar vreau să-l fac acum cu totul. Și ce fac? Tai forfica, eu tai pe dos. Cât se poate de bine, cât se poate de frumos, cât se poate de să ajungă exact pe aceeași linie cu cartonul. Și nu iese chiar, să zic așa, perfect, nici nu trebuie perfect. Dar eu ce mai fac? Nu, se vede nici măcar 1 milimetru, dar se vede că e mai mare pânza. Și atunci eu mai tai așa, un pic împieziș. Partea bună este că pe aici, pe deasupra, o să vină rama. Iar pe spate o să vină hârtiuța cu numele. Nu știu, acea hârtiuță cum să o fac mai frumoasă, dacă și practic vorbind să fie destul de ușor de făcut sau de mine de făcut acasă. Cineva zicea să-i dau cu un spray, cu lac, ceea ce aș putea să și încerc la un moment dat. Și acum așa cât de cât arată mai bine. Da? Iau un pieziș așa un pic. Și ce fac? Trebuie să o lipesc așa. Eu o lipesc cu același lipici. Dar firește, poți să lipești cu ce dorești.
Cred, zic și eu. N-am lipit cu altceva până acum. Și cum fac? Tot așa. Cerc. E foarte mult că altfel se usucă, se fleșcăie. Ideea este că... Nu, cred că o pun pe o hârtie. Ideea este că acest lipici, când se usucă, e un pic mai gros și atunci hârtia și cartonul și întreg mărțișorul se fac mai tari. Și asta este ideea, ca să stea frumos în piept, nu fleașcă. Și mă uit să-l pun cât se poate așa de drept. Frumos așa. Aici chiar ar trebui să fie lăsat să se usuce, pentru că trece mai ușor șnurul prin el când e uscat și tare. Eu din motive didactice, ca să zic așa, acum am să trec firul prin el, totuși. Da, nu e cam ce îmi doresc să fac. Curăț degetele un pic. Ok. Cum fac? Eu iau un ac și fac o gaură. Și mai iau un ac și mai gros, așa un piculeț. Pentru că acum aleg o croșetă, nu foarte gruasă, dar nici foarte subțire, o croșetă care poate să tragă, să apuce firul, șnurul și să-l tragă prin pânză și prin carton. Și eu bag din față spre spate, dar se poate băga și din spate spre față. Și faci un pic așa de gaură ca să poți să treci șnurul. Aici cam trebuie ceva îndemânare. Îl răsucesc, ia să vedem, ca să-l fac mai subțirel. Ok, am reușit. Nu iese întotdeauna, așa din prima, dar trebuie umbla cu foarte, foarte mare grijă. Ok. Și acum eu am făcut rama, ultima pe care o pun, înainte de a-l împacheta frumos într-o felicitare. Rama eu am pus lâna împâslită, am pus-o pe o bază de hârtie. Și iau din nou lipiciu. Ideea este să lucrez pe un plastic din acela de hobby,
nu pe ce lucrez eu acum. Și aș putea să fac chiar lucrul acesta. Un pic. Aceste rame trebuie și ele curățate frumos. Ok. De tot felul de mici ok. Și acum cu mare grijă. Și trebuie lăsat cam totuși 24 de ore să se usuce. Deci de pe o zi pe alta. Lăcrămioara, acesta este pentru tine și sper ca Domnul să-ți audă rugăciunea și să-ți trimită un prunc. Doamne ajută!